Bună ziua, stimați prieteni! Bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Moldoveni din toată lumea. Astăzi îl avem în studio alături de noi pe Victor Stepaniuc, un politician de vază din Republica Moldova, fost funcționar de stat, fost vicepreministru, actualmente președinte al Partidului Popular Socialist din Moldova, dacă nu așa. Și în același timp este decan al Facultății de Relații Internaționale de la Institutul de Relații Internaționale din Moldova. Domnule Stepaniuc, bună ziua! Bună ziua! Aș vrea să încep cu o întrebare care atinge, vrem sau nu vrem, practic fiecare cetățean al acestei țări. Pentru dumneavoastră, ca specialist, ca și cercetător, ca și om de știință, Republica Moldova, statul Republica Moldova, este un proiect temporar sau este un proiect de lungă durată? Este, cum spun unii jurnaliști, oameni din România, oameni din Moldova, care au viziunile lor. Spun că este o etapă înspre unirea cu România. Dumneavoastră știu că îți cristeză la acest subiect. Este totuși așa sau este o altă situație? Vă rog să... Deci Republica Moldova este un stat contemporan ca multe altele. Vreau să amintesc din cele circa 204 state care există astăzi independent înregistrate de Organizația Națiunilor Unite, majoritatea absolută acestor state au apărut după cel de-al doilea război mondial, adică au apărut pe parcursul secolului 20. Republica Moldova este de asemenea un stat care a apărut, s-a dezvoltat în secolul 20. Acesta a fost un proces complicat, pe de altă parte a fost un proces totuși măreț pentru țara noastră, fiindcă este vorba despre o etapă istorică când statul s-a luptat pentru suveranitatea națională, adoptată la 23 iunie 1990, declarația de suveranitate. Și după prăbușirea Uniunii Sovietice, fiindcă practic Uniunea Sovietică s-a prăbușit atunci după revolta, după insurecție, da, puciul de la 19 august 91, foarte multe state de acum aș declara să independența, dar pe 21, 22, 24, Ucraina poftim și noi pe 27. Noi am fost pentru ultimele state, pentru alte care ne-am declarat independența, adică penultimele state. În acest context trebuie să spunem că da, într-adevăr, mișcarea națională a moldovenilor care a fost într-un fel sau altul vie pe toată perioada secolului, deci 19 și mai ales 20, fiindcă trebuie să vorbim despre Republica Democratică Moldovenească de la 1917-18, da, care a fost izolată și anihilată, de fapt, sub cu sprijinul marilor puteri internaționale. Moldovenii nu au vrut lichidarea acelui stat, el a fost lichidat. Noi vorbim de Republica Sovietică Socialistă Moldovenească, care desigur a fost ilegal creată de Stalin, n-au fost deci urmate toate procedurile democratice din timpul respectiv, dar trebuie să spunem că statul acesta a avut o anumită suveranitate limitată în perioada sovietică, fiindcă el totuși a fost stat. Da, a avut conducători, a avut legislație, a avut identitate, deci național-culturală, nu în unii s-a impus cultura ucrainenilor și a rușilor. Da, dar de unii s-a înlăturat o parte de teritorii, în nord și în sud. Este adevărat. Adică trebuie să spunem că regimul stalinist, pe de-o parte, a creat Republica, adică practic le-a dat moldovenilor, s-ar părea, deci posibilitatea să trăiască după cum doresc ei, după suflul național. Pe de altă parte, s-au adus și daune, trebuie să recunoaștem, mai ales deci cei care au fost rupt din trupul Republicii Democratice Moldovenești, cum consider eu, nordul și sudul, a fost un lucru foarte și foarte negativ. Pe de altă parte, dacă să ne întoarcem concret la evenimentele de la 89, în 88-89 a existat o mișcare moldovenească, eu consider moldovenească, foarte masivă, la care a participat, eu cred că o bună parte a populației. Nu putem să spunem că au participat majoritatea populației, dar cea mai active părți a societății, deci poate o jumătate de populație activă, a participat tinerii,
muncitorii, intelectualii, țăranii, satele și așa mai departe. Deci asta este într-adevăr o mare mișcare națională. Dar această mișcare națională, aveți dreptate, ea s-a scendat după 1990, când alături de lozincele pentru limba moldovenească, pentru unirii moldovene, au apărut lozincele unirii frați români și a apărut ideea unirii cu România. Și trebuie să recunoaștem că o parte din liderii mișcării naționale, atunci când erau în mare parte în Frontul Popular, dar erau și în Partidul Comunist. Și după aceea au apărut și în alte formațiuni, așa spunem, și de stânga și de centru. Pledând pentru unirea cu România, ei au scindat această mișcare națională. Ei au provocat, trebuie să spunem concret, și anumite conflicte interetnice. Aici au fost și interesele foste Uniuni Sovietice pentru a nu permite republicilor să devină independente și suverane. Pe de altă parte, trebuie să spunem că au existat și interesele occidentale pentru a slăbi Rusia din Uniunea Sovietică din acest teritoriu. Și aceste interese geopolitice au scindat și mișcarea aceasta noastră națională. Ceea ce spuneți dumneavoastră și ce este confirmat de fapt de istoric, că declarația de independență nu a fost scris chiar de moldoveni, trebuie să spunem că au fost câteva variante de declarații. Deputații acestui grup parlamentar care se numea Viața Satului, ei au avut un text a declarației de independență care până la urmă a fost redactat în câteva rânduri și în ultimul moment a fost schimbat, redactat și așa mai departe. Deci aici a fost câteva grupuri parlamentare au lucrat asupra declarației independență, deci practic independent. Și în momentul când a trebuit ca comisiile parlamentare să abordeze ultima variantă, atunci s-a propus chestiunea înaintată de câțiva deputați, care nu-i numai decât să-i numesc, fiindcă, deși spun așa, sunt niște lucruri și, deci ascunse, sunt niște chestiuni de arhivă pierdute în perioada respectivă. Eu vă spun ca cercetător care am analizat lucrurile respective. Important însă este legiferarea. Deci s-a legiferat declarația de independență și trebuie să recunoaștem că în aceeași zi a avut loc o mare adunare națională unde s-a cerut de fapt independență. Dumneavoastră aveți perfectă dreptate că în 88, 89, 90 simbolurile principale în stradă erau simbolurile moldoveniste, dar de acum în 1990-91 au apărut simboluri și pan-româniste, adică au apărut simboluri unioniste. Știu că în stradă de multe ori se întreba, dar ce cu simbolurile astea româniste, ce vor ei să facă cu noi? Adică ideea unirii totuși nu se accepta. Dar în anumite cazuri, Frontul Popular întrunea în primul rând în stradă activiștii lor, îi punea în primele rânduri ca să scandeze, de exemplu, unirii. Da, și oamenii din urmă, deși nu scandau, dar din păcate ei participau la acele activități. Deci a fost o situație destul de contradictorie. Este important, vă spun însă, și documentul. Este important să vedem și succesiunea în general a evenimentelor, fiindcă 91, 92, 93, alegerile din 94, sondajul acesta că organizat de Snegur în martie 1994 a demonstrat foarte concret năzuința noastră de a avea un stat independent. Fiindcă dacă circa 90% de populație în cadrul sondajelor, circa 80% participă în alegerile parlamentare, deci când participi în alegeri parlamentare, de fapt, tu legiferezi sistemul politic din statul respectiv, din țara respectivă. De atâta trebuie să spunem că independența de la 91 este independența noastră, adică a statului moldovenesc, a națiunii moldovenești. Eu consider că noi suntem o națiune. Noi suntem o națiune atâta timp cât suntem recunoscuți și de fapt și de drept de popoarele vecine, suntem recunoscuți ca stat, suntem recunoscuți de marile organisme internaționale, de Organizația Națiunilor Unite și așa mai departe. În sensul acesta, noi toți suntem o națiune moldovenească, și moldoveni, și ruși, și găgăuși, și bulgarii, toți acei care țin la Moldova contemporană, toți acei care vor să muncească pentru Moldova contemporană, toți acei care văd perspectivele acestui stat, toți acei care, cum ați spus și dumneavoastră, nu văd ca un proiect artificial acest stat nou, dar văd ca o continuitate istorică și ca o mândrie pentru noi, ca un prilej pe care ne face viața mai bună și pentru noi și pentru următoarele generații.
Bun, dar vorbeați de succesiune și de recunoaștere. Este bine că noi suntem recunoscuți de organismele internaționale, de statele lumii, dar pe de-o parte avem situația când declarația de independență noi condamnăm pactul Ribbentrop Molotov, ceea ce ne pune situația că noi ar trebui să ne întoarcem în trupul României. Tot în aceeași declarație se conține un fals care despre limba română, presupus că limba română a fost decretată limba de stat, însă așa document nu există. Pe de altă parte, noi nici până în ziua de azi nu avem tratat politic de bază cu România. Despre care recunoaștere noi putem să vorbim? De ce ei nu vor să ne recunoască? De ce guvernarea actuală nu insistă ca ei să recunoască, să instituie acest tratat? Dumneavoastră aveți dreptate că, într-adevăr, în declarația de independență sunt mai multe contradicții. Despre asta au vorbit mai mulți istorici, politicieni, inclusiv și eu am scris. Dar aici este așa numit logica faptului împlinit. Deci este o realitate că declarația a fost adoptată anume în redacția respectivă. Specialiștii în teoria dreptului au aici opinii deci divizate în problema dacă poate fi o declarație a independenței redactată post factum. Mulți consideră că nu poate fi redactată. Eu am fost și pledez, am pledat pentru aceea ca ea să fie redactată. Dacă nu de un parlament, de o adunare constituțională, asemenea lucruri, deci au existat și în alte țări, dar în cazul Republicii Moldova, deci chestiunea respectivă nu a deci primit o anumită susținere. Trebuie să spunem că doar politicienii destul de politizați de extremă, da, de o parte și de alta, unii consideră că declarația ne oferă dreptul de a ne face unire cu România, alții consideră că declarația trebuie să urgent redactată așa cum ne gândim noi, da, cu dumneavoastră. În realitate, populația, deși pune mari speranțe pe această declarație, dar populația în general dorește construcția statală. Fiindcă trebuie să recunoaștem că astăzi dreptul internațional și în logica în general a dreptului construcției statale oferă populației dreptul de a avea stat sau nu avea stat. Deci nu hotărăsc monarhii, nu hotărăsc marile puteri internaționale, hotărâm noi. Și chiar dacă există moldoveni care nu prea cred tare în statul acesta, dar ei au o speranță totuși. Eu cunosc unioniști care au plecat din țară cândva, trăiesc în țări diferite, dar care au rămas cetățeni ai Republicii Moldova și într-un timp spuneau că, băi, dacă vouă o să vă reușească, de exemplu, fostului Partid Comunist, da? O să vă reușească consolidarea țării, întărirea economiei și așa mai departe, eu chiar vreau să mă întorc înapoi acasă. Adică omul acesta este derutat cumva, ideologic, deci mental, la nivel psihologic, da? Ce primordial este el în primul rând? Cine este el? Moldovean sau român? Trebuie să revină în Moldova sau pentru dânsul patria este doar România? Dar având în vedere că el totuși este moldovean prin naștere, prin rădăcinile sale, prin teritoriu, prin memoria istorică a fostei Moldove, el totuși se leagă deci mai mult de acest plai. Eu cunosc foarte mulți politicieni care se anunță români, da? Intelectuali, care trăiesc aici la noi în Moldova și se anunță români. Dar ei spun, noi suntem români, dar vrem să locuim în țara noastră de baștină, adică în Moldova. Și ei nu se împotrive ca statul acesta să fie dezvoltat. În acest sens, rușii care țin mai mult la patria lor istorică Rusia, da? Ucraina, ucrainenii, și toți ceilalți care vor și înțeleg că în primul rând este important să dezvolte baștena unde ei locuiesc, statul acesta se numește deci Republica Moldova. Din acest punct de vedere, în opinia mea de politician, noi nu ar trebui acum numai decât să ne întoarcem la redactarea, deci, cum ați spus și dumneavoastră, a declarației de independență. Sunt importante faptele. Deci, chiar ca istoric, tot timpul subliniez că trebuie să cunoaștem bine istoria, să ne întoarcem tot timpul la istorie. Dar istoria trebuie să ne învețe, ea trebuie să ne fie de învățătură. Noi nu putem permanent să construim viitorul numai privind în urmă la istorie.
Noi nu putem să construim dreptul internațional astăzi, având în vedere granițele fostului Imperiu Otoman sau deci Roman sau grecii din Antichitate sau alte popoare. Deci noi trebuie să încercăm să vedem logica lucrurilor în contemporanitate și, desigur, să ne păzăm, să ne protejăm într-o fel ființa noastră națională și ființa noastră statală. Vrem mai mult, dar haideți să încercăm să ne mulțumim cu puțin, să facem exemplu acest mic puțin care se numește Moldova contemporană și a dat Dumnezeu să fie mai bine. Dumnezeu uneori ne face dreptate la cei care muncesc, la cei care știu a se ruga câteodată, știu a respecta, respectați trecutul, dar munciți pentru contemporanitate, munciți pentru viitor. În acest sens, cred că nu conflictele interetnice, pentru că, desigur, omul dacă se consideră deci moldovean sau se consideră român sau se consideră ucrainean, nu îl schimbăm noi de azi pe mâine. Este altceva ca să creăm condiții, deci într-un fel de conlucrare a tuturor cetățenilor, da? De consens național în problema respectivă. Să găsim o logică. Eu am considerat tot timpul că logica lucrurilor poate fi deci, găsită totuși în mod democratic. Este vorba prin referendum național. Noi trebuie să creăm o cultură a referendumelor. Da, poate voi aveți dreptate. Sau poate noi avem dreptate. Dar haideți să ne judece poporul. Da. Fiindcă la noi avem chestiuni foarte politizate, avem chestiuni legate cu știința, dar trebuie să vă spunem, cum nu ar fi știința de superioară, elitele intelectuale și mai departe, dar în cele din urmă poporul decide dacă poporul se numește austriac sau se numește german. Elitele austriece au considerat tot timpul că ei sunt germani și au încercat să impună punctul de vedere, dar țara se numește Austria și astăzi. Da, ei au recunoscut literatura veche, istoria veche a germanilor, de unde provin, dar ei vorbesc despre o contemporanitate unde există literatura austriacă, unde există deci dialectele acestea austriece în limbă și ei le promovează. Chiar dacă limba, într-un timp îi spuneau limba natală sau îi spun Deutschland, adică îi spun limba germană, dar ei țin la identitatea aceasta austriacă. Eu cred că este cazul și a Moldovii. Și nu numai cazul Moldovii. Noi avem astăzi în lumea arabă foarte multe state care vorbesc practic aceeași limbă. Ei știu foarte bine, deci ca 14 state arabe vorbesc aceeași limbă și ei nu fac din problema limbii, denumirii limbii, deci fac o... Deși trebuie să spunem că spun minciuna cei care consideră că limba din antichitate s-a numit română și tot îi induc în eroare și a cei care consideră că din antichitate ea s-a numit moldovenească. Noi avem patru mari cronicari, patru mari oameni de știință din perioada medievală. I-am numit noi cu dumneavoastră, chiar Ureche. Urechi a considerat că limba este strict moldovenească în Moldova. Valahii vorbesc în limba lor, valah sau munteană. Miron Costin, în deosebire, în comparație cu Urechi, a considerat că moldovenească și românească este aceeași limbă. Și el numea foarte des limba noastră moldovenească, numea românească. Este adevărat că în câteva lucrări fundamentale, el termenul de limbă moldovenească tot timpul l-a fixat deasupra. Și chestiunea asta are continuitate mai departe la Dimitri Cantemir, care de asemenea considera că moldovenească și românească este aceeași limbă. Și Cantemir are în descrierea Moldovei așa o frază. Moldovenii și muntenii vorbesc aceeași limbă și dacă n-ar fi ura cei din vechime între aceste două popoare, de mult muntenii ar trebui să recunoască că moldovenii au o limbă mai frumoasă și mai curată. Adică el nu contrapune limbile. El vorbește că limba, de fapt, practic este aceeași, dar aceia utilizează o leacă unele cuvinte, aceștia utilizează alte cuvinte. Dar gramatica moldovenească, de acum în timpul lui Cantemir, încă din timpul lui Ureche și Costin, era mai perfectă decât a valahilor, adică decât a muntenilor. Scrie acolo tot Cantemir, scrie că muntenii urmează în tocmai gramatica moldovenească. Da. Da, din cauza că ea este mai perfectă. Ione Culce, el a utilizat mai mult termenul limba moldovenească, deși el spunea că valahii vorbesc tot în limba noastră, românească, îi spunea muntenească și așa mai departe. Dar este important că acești patru mari oameni de știință au înclinat mai mult înspre termenul limba moldovenească. Dar, hai să fim cinstiți. Hai să recunoaștem că Costin a egalat moldovenească și cu românească și inclusiv și Dimitri Cantemir. Când la noi unii scriu
lucrările lor științifice. Că Cantemir a fost cel mai mare românist, că el niciodată nu a recunoscut identitatea moldovenească, este un fals. Și din contra, când cineva spune că Cantemir tot timpul a respins românismul și așa mai departe, deci la fel este un fals. Noi trebuie să înțelegem că aceste două identități a moldovenilor și a valahilor sau a moldovenilor și a românilor, ele au mers pe paralel. Este foarte interesant, vreau să vă spun aici, opinia lui Miron Costin. De ce Miron Costin a insistat foarte mult că noi venim de la Râm? Anume, el a insistat că noi venim de la Roma. Din cauza că el a trăit circa 20 de ani în Polonia. În lucrările din Polonia, în perioada respectivă, se interpreta că moldovenii sunt, de fapt, un popor barbar. Ei au țara asta, au fost creată din urma unor colonizări aduși în coașe deci bandiți, hoți, oameni care au fost prin pușcării și așa mai departe. Și avea nevoie atunci Miron Costin, când a scris Cronica Polonă, când a scris istoria țării Moldovei și țării românești, pentru polonezi, avea interes să spună: noi suntem dintr-un neam foarte, deci onorat. Da. Venim de la vechii romani. De atâta voi polonezii trebuie să ne ajutați pe noi, deoarece suntem creștini ca și voi. Voi sunteți creștini și noi suntem moldoveni tot creștini, să ne ajutați să ne eliberăm de otomani. Problema eliberării de jugul acesta otoman sau de dominația otomană în secolul XVII, în secolul XVIII, noi cunoaștem după 1538, a fost foarte dur. Și Costin considera că era, opiniile sale erau pro-poloneză. El considera că Polonia, de fapt, este salvatorul nostru. Cineva spera atunci că Rusia de acum poate fi salvatorul moldovenilor împotriva turcilor. Costin considera că asta-s Polonia. De atâta el a făcut în operele lui, este nu numai știință, în operele lui este și ideologie, este și puțină propagandă. Adică el a exagerat niște lucruri. El aproape deloc nu-i pomenește că noi provenim de la daci. La Dimitri Cantemir acesta este un moment fundamental. Cantemir, când scrie Hronicul vechimii moldovulahilor, el povestește concret că noi am avut o istorie antică, dacii, și dacii și geții au fost practic același popor, au fost recunoscute de toate marile civilizații antice, da, erau numiți semi-barbari, Herodot i-a numit, dar i-a spus că între acești barbari totuși sunt cei mai drepți și mai viteji. Adică drepți asta înseamnă că sunt cu dreptate și vitej. Adică dacă ar avea capacitate să unească, ar fi unul din cele mai puternici popoare. Este o problemă de interpretare a istoriei, care uneori se transformă în politică. Cineva a spus odată că rolul istoricului nu este a găsi ceva, a reaminti ceva din istorie, da? A găsi anumite lucruri care s-au uitat, ci obligatoriu de a uita ceva ce a fost în istorie. Respectiv, probabil că asistăm la o luptă între istorici, așa să spunem, care susțin pe de o parte unii identitatea și construcția viitoare a moldovenilor, alții care vor să o anihileze și să o încorporeze în construcția viitoare a României. Ar trebui noi oare, având în vedere că conștientizăm că sunt două realități paralele, să o adoptăm pe cea care convine cel mai bine interesul nostru național și să o dezvoltăm și să o promovăm mai departe, fără a atrage atenția celelalte. Și invers, să nu deranjeze pe ei că noi avem în Constituție limba moldovenească, pe noi doar nu ne deranjează că la ei este limba română, deși noi vorbim aceeași limbă. Avem în vedere că avem două denumiri pentru același lucru, aceeași limbă. Asta să ne deranjeze, da. Să nu facem un conflict de asta. Vreau să mă întorc la contemporanitate. Știu că ați fost un om politic destul de important în perioada anilor 94, inclusiv 2009. Cât de greu a fost să mobilizați societatea, să încercați să arătați o cale dezvoltare moldovenilor și cât de ușor sunt manipulați moldovenii în această perioadă și în ziua de azi inclusiv? Trebuie să spunem că, desigur, după 1990, societatea noastră era pregătită pentru reforme, ea era activă, ea avea speranțe foarte mari în noile schimbări politice, social-economice din perioada respectivă.
Dar trebuie să înțelegem că reformele, în primul rând cele economice, au dăunat foarte mult societății și, în primul rând, au dăunat ceea ce se numește stabilității omului simplu. El s-a văzut neprotejat, iar a rămas fără locuri de muncă, el a rămas fără salarii, cu pensii foarte mici, s-au distrus domenii importante, nu doar în economie, deci vorbim de agricultură și de industrie, dar și domeniul social, și astăzi noi avem o foarte mare problemă, deci nu e astăzi pornită, ea e pornită de atunci, vă spun, de la 94-95, 96. Care a fost perioada respectivă? Părinții noștri, a dumneavoastră, și-aduc aminte foarte bine că a fost perioada privatizărilor în agricultură, privatizărilor cu bunuri patrimoniale, privatizării în industrie și trebuie să spunem că procesul acesta de privatizare care a avut loc în Republica Moldova a fost unul, deci, foarte dăunător. El a fost practic un jaf a economiei naționale. În urma acestui jaf s-au îmbogățit 10-12% de populație. Cum s-au îmbogățit? Poate și mai puțin s-au îmbogățit. În general se vorbește de 5% care au profitat masiv. Dar satisfăcuți, deci vă spun, e vorba de 12-15%, 20% de populație. Adică noi vorbim despre 2 oameni care au câștigat ceva de la privatizare și 8 oameni care au pierdut. Acum cea mai activă parte a populației, deci, este migrantă. Ei migrează, au migrat, deci e peste 1 milion de oameni, eu consider, nu-i mai puțin, dar e mai mult. O bună parte din acești oameni, peste 300.000, practic ei au rupt legăturile de acum cu Republica Moldova. Dacă analizăm din punct de vedere a spectrului social cine sunt acei oameni, trebuie să spunem că sunt oamenii care au avut și merită să aibă și trebuie să aibă într-o societate normală cel mai mare activism social-politic. Adică cea mai activă parte a societății astăzi este în pasivitate, este în migrație. Ei nu pot participa conștient, repet, conștient, în viața politică, în viața social-economică a statului lor. Ei participă doar episodic. În acest fel, manipularea opiniei publice în actualitate, în perioada contemporană, este în ultimii ani, chiar în ultimii 10 ani, este masivă, ea se face cu resurse foarte mari, ea se face cu interese geopolitice, internaționale, și totodată trebuie să spunem că avem în stat nu o conducere politică, dar o conducere mai mult oligarhică, care profită de credite, profită de granturile internaționale date de străini, profită de marile interese, vă spun, geopolitice, dintr-o parte și dintr-alta, și problema construcției statale pentru oamenii aceștia este în planul 2. Asta este una din cei mai importante, deci concluzia a mea. Desigur, era mai ușor de mobilizat societatea, dacă m-ați întrebat, de la 96, 2000, 2002, 2005. În perioada respectivă, încă mai exista o speranță că, bine, cei care au făcut privatizarea și ne-au jefuit, noi am greșit cu dânși, dă să-i alegem pe următorii, adică, de exemplu, pe comuniști, da? Și poate o să fie bine, poate băieții ăștia cel puțin o să caute rezultate. Și trebuie să spunem că, într-adevăr, în primii 5 ani, 2001, 2005, 2006, fosta guvernare în care eu am făcut parte activ, am fost unul din liderii partidului respectiv, a lucrat în interesul național. Dar după 2005-2006 s-au început alte procese de care poartă responsabilitate, desigur, conducerea acelui partid, fiindcă partidul are conducător, acel partid are și azi conducător, eu nu am vrea să-l învinuiesc pe fostul președinte de toate relele, fiindcă el a făcut multe pentru, deci, țara noastră, multe lucruri bune. Dar rolul lui istoric de a transmite mai departe țara într-o anumită bunăstare următoarei generații de politicieni, de lideri politici și așa mai departe, omul acesta totuși nu și l-a îndeplinit. Adică el a creat anumite probleme de trecere, de tranziție. În felul acesta, guvernarea a fost pierdută,
chiar conștient, a fost cedată în 2009 și ea nu poate fi preluată în timpul apropiat. Problema este că și oamenii care el i-a educat în jurul său nu au azi capacitate de consolidare politică. Nu au capacitate. Nu au cultura respectivă. Eu am încercat singur să lucrez cu grupurile de politicieni care, într-un fel sau într-alt, au fost în opoziție față de Voronin în cadrul partidului, au avut o leacă alte opinii. Eu cunosc opiniile lor și noi, de fapt, le cunoaștem toți. Dar, din păcate, cultura lor, înțelegerea marilor probleme ale societății, problemelor statale, care noi le abordăm cu dumneavoastră, cum să consolidăm statul, cum să vedem perspectivele statalității. Eficiența guvernării. Aceasta este soluția. Și dacă un oricare partid politic, lider, n-are importanță cum îl cheamă, că e vorba de Stepaniuc, că e vorba de Tarlev, că e vorba de Dodon sau de Greceană sau de Filațău, el vede numai de unul singur, se vede ca lider național și restul toți sunt ignorați, nu este conlucrare, nu este comunicare, nu se înțelege că țara nu este concret a lui Filat sau a lui Voronin, țara este concret a tuturor moldovenilor. Și ei numai la un moment istoric, la o anumită etapă istorică, au nimerit în elitele respective, primele, în liderii naționali. La următoarea etapă ei o să decadă. Și ei o să decadă și dinspre dâns și o să vorbească și o să analizeze activitatea lor și o să vadă toate pierderile și o să uite de dânși, din cauza că ei nu au demonstrat eficiență. Repet, nu au demonstrat eficiență. Ce lozinci nu s-ar arunca în societate, important este bunăstarea națiunii. Americanii au o foarte bună practică de a vorbi despre bunăstarea națiunii. Când președintele american anual raportează, de fapt, Congresului care sunt efectele guvernării, așa ar trebui să facă și la noi președintele statului, primele persoane în stat. Nu, ei vin cu rapoarte în fața Parlamentului. Da, dar ei vin cu rapoarte în mare parte propagandistice. Americanii știu a da. Americanii se orientează la câteva idei politice, dar ei sunt foarte pragmatici. Și în momentul când eu, ca membru al Partidului Democrat, am văzut că deputatul meu democrat sau congresmenul meu mă vinde, mă trădează, nu ține cont de mine, eu mă duc la următoarele lege și votez pentru un republican, deși eu sunt democrat. Deci nu este o problemă trecerea dintr-un partid în altul, dar ea trebuie să fie argumentată din punct de vedere a pragmatismului societății. Nu din punct de vedere a intereselor mele, e ca grupul nostru am hotărât să părăsim partidul ceala din cauza că vrem să jăfuim noi altceva, din altă parte. Plecarea lui Dodon, a lui Țurcanu, a lui Stepaniuc, a lui Tarlev era benefică și ea a fost de fapt necesară. A fost necesară încă mai înainte de 2009. Vreau să spun că evident că Voronin greșește, era evident după 2005 și mai ales în congresul din anul 2008, la congresul 6 a partidului, și atunci a fost posibil nu de creat o opoziție. Eu nu vorbesc de opoziție. Eu l-am respectat și îl respect pe președintele Voronin și până. Dar era vorba de anumite momente când în partid, când se fac niște greșeli cardinale, trebuie să găsească cineva care să stăie de curmezâșul, să spună, opriți-vă, eu consider că aici. Și să cerea o discuție serioasă, nu de ce facem cu țara în perspectivă. Ce o să se întâmple când aici o să vină interesele americane sau rusești sau europene, ce o să fie cu țara noastră. Dacă ei ne impun să alegem ori una ori alta, dar noi nu putem alege ori una ori alta, ori Moldova, din cele mai vechi timpuri, este legat cu ambele spații. Economic, mai ales, noi am făcut comerț îndeosebit cu spațiul rusesc, dar din punct de vedere a culturii, din punct de vedere de cea mentalității, noi am ținut și la legăturile cu Occidentul. Și asta a fost, aduceți-vă aminte, Ștefan. Ștefan, pe de o parte, și-a căsătorit fiica Elena, deci cu țareviciul rus, ținea la țarul acesta al Rusiei, spera că Rusia ar putea să devină a treia Romă, în sensul că a căzut Constantinopolul, poate împreună cu Rusia trebuie eliberat Constantinopolul și așa mai departe, dar pe de altă parte, în momentele critice, el adresa scrisorile sale împotriva otomanilor și tuturor principilor europeni. Și spunea că o să vă atingă și pe voi, și pe voi, și pe unguri, și pe polonezi, și pe Roma, și pe Veneția, și pe germani, și așa mai departe. Deci ne-am fost într-un centru totdeauna și n-ar trebui să fim impuși să alegem. Așa e. Când politicienii îmblă cu idei geopolitică, numai integrarea europeană și niciun fel de altceva,
Sau când alt polițian de altă natură spune numai cu Uniunea Euroasiatică și altă variantă nu se vede, deci asta e o alegere falsă pentru Moldova. Această alegere scindează societatea. Și observați, scindează 50-50. În situația când elitele sunt scindate, acei care vor să jefuiască și să fură țara, oligarhii se numesc, îi numea încă din antichitate, încă Aristotel îi numea, aceia foarte bine o să-și facă mendrele. Ceea ce noi vedem la ziua de astăzi, cum poți scoți din circuitul financiar a țării, scoți 18 miliarde de lei și să nu vadă nici prim-ministru, nici guvernatorul național, băncii național și mai departe. Reiese că este vorba despre o clică, cărdășie. O cărdășie mare. Noi astăzi putem numai să intuim ce persoane acolo sunt implicate, putem să intuim, fiindcă sunt primele persoane în stat. Ar fi normal ca primele persoane în stat, liderii celor trei partide care au câștigat alegerile, care au constituit o alianță, să iască o declarație publică în fața poporului în problema respectivă. Care constituie alianță și aveți în vedere și pe Vladimir Voronin, nu? Eu am în vedere și pe Vladimir Voronin și am în vedere în primul rând pe Mihai Ghimpu, fiindcă ei au fost în fosta guvernare. Da. Ei vor să constituie guvernare. De fapt, jaful acesta făcut din sistemul bancar este un rezultat a activității lor. Și ca ei să arăte că sunt cinstiți și drepți în fața poporului, să iasă alături de guvernatorul Băncii Naționale și să spună, domnilor, cum a fost posibil ca în public, într-o țară mică, unde, slavă Domnului, mai sunt încă oameni care pot analiza, este un pic de democrație, unde se mai fac alegeri, să presupunem în ghilimele democratice, unde există monitorizarea Consiliului Europei asupra sistemului nostru democratic, sistemului nostru politic, unde s-ar părea că europenii ne laudă, că cineva vrea să facă integrare europeană și facem progrese, facem succese. Cum spate de jefuit? Păi, domnilor, o mână spală pe alta și e mai ușor să iei pur și simplu să-l arestezi pe șor decât să-i scoți toți trei în fața publică? Nu, dar chestiunea asta nu merge. Chestiunea asta merge până la o anumită etapă. Falsurile respective, mimarea respectivă nu poate fi de lungă durată. În cele de urmă, chestiunile astea se prăbușesc, evident. Și ei fiecare trebuie să înțeleagă. Noi, hai să recunosc, eu ca fost politician activ, deci îi cunosc pe fiecare destul de bine. Și cu domnul Filat am lucrat în Parlament ca deputat și așa mai departe. Cu domnul Lupu am lucrat foarte mulți ani și alții politicieni. Ei trebuie să înțeleagă că asta e pe obrazul lor. Ei trebuie să înțeleagă că chestiunile astea s-au făcut, de fapt, sub umbra guvernării lor. Și dacă ei au o mică responsabilitate față de procesul politic, față de sistemul politic, față, în general, de democrația în Republica Moldova, ei nu au șansă. Ei acum trebuie, real, în următoarele zile, în următoarele săptămâni, să declare ce se întâmplă cu valuta națională, ce se întâmplă cu prețurile, ce se întâmplă, în general, cu jafurile astea de la câteva bănci. Doar noi avem un regulator foarte important care se numește Banca Națională. Cum, în general, ați putut să-l numiți pe băiețandrul acesta, fără mare experiență, să-l numiți guvernator al Băncii Naționale? S-a făcut intenționat, ori asta e o greșeală cardinală? Fiindcă eu nu știu ce competență are el, dar știu că practica birocrației în orice stat serios, Marea Britanie luați, deci Germania, luați Franța, luați Japonia, faptul că tinerii sunt promovați, dar în funcții importante de stat sunt promovați oamenii solidi, cu experiență, cu caracter, oamenii care au experiență administrativă de lungă durată. Nu poți alege un primar la 27 de ani, primar a Chișinăului, și să cel lui mai multe rezultate. Uitați-vă, Chișinăul parcă e bombardat în centrul orașului. Nu poți invita un turist aici, nu poți invita cineva de peste hotare. În preajma monumentului lui Ștefan cel Mare, trotuarele distruse, trotuarele în centrul orașului și mizerie. Asta demonstrează lipsă concretă de capacitate administrativă. În sensul respectiv, trebuie să spunem că, da, este vinovat Chirtoacă, dar îți mai vinoveți cei care l-au promovat, îți mai vinoveți cei care în două rânduri l-au ales. Tânărul este tânăr, el a vrut să se promoveze. Da, mie nu-mi place mesajul lui, dar el în unele cazuri vorbea convingător, că eu ceva îmi fac. Dar rezultatele sunt negative.
Cum nu se găsește din câteva miliarde care le are bugetul Chișinăului de reparat centrul măcar a Chișinăului? Centrul Chișinăului, unde este viața politică și viața diplomatică în general a țării. Unde e clar că ambasadorii vin la manifestări, vin la guvern, vin la parlament și încearcă să treacă prin parcul nostru Ștefan cel Mare, care este deci distrus, degradat, prin clădirile, în preajma clădirilor publice și așa mai departe. Deci, liderii, dar pe de altă parte, societate, inclusiv cea manipulată, inclusiv intelectuali, colegii mei intelectuali care lucrează la catedre, care lucrează în instituțiile culturale. Deci noi avem totuși o elită națională, culturală, deci intelectuală, destul de masivă. E merită avem să fie... Avem o parte, o elită culturală, intelectuală, masivă, dar voluntară. Pe de altă parte avem... Dezorganizată aveți în vedere. Dezorganizată este una. Avem și o parte a elitei care este plătită. Plătită cu părere de rău, nu din interior. Este adevărat. Este adevărat. Sub mine din stat. Este adevărat. Când intelectual este pus în situația de a nu avea sursă de existență, eu cunosc, am fost responsabil ca viceprim-ministru pe Academie de Științe, am văzut proiectele respective ca președinte a Comisiei Parlamentare din 2005 până în 2008 și așa mai departe. Am insistat foarte mult atunci la adoptarea codului de, noului cod de cercetare, unde oamenilor de știință li s-a majorat salariile. Situația până atunci era una absolut degradantă. Oamenii lucrau cu 1000 de lei, cu 1200, tineri cercetători în general primeau 800 de lei până la 2004-2005. Noi le-am majorat salariile lor de 5-6 ore, adică 400-500%, dar la momentul când au început să fie studiate proiectele respective, s-au văzut că acei care nu primeau salariu aici, ei au fost nevoiți să angajeze în proiecte străine, unde practic se promova idei străine, deci ideologii statale, statul Republica Moldova, practic se promova ideea, în multe proiecte, ideea lichidării statului, ideea proiectului temporar, cum ați spus și dumneavoastră. Și rezultat poate fi și declarațiile domnului Duca de... Da, eu din păcate nu le-am sesizat, fiindcă le-am citit doar din presă cineva interpretarea, dar știu că presa noastră uneori urmează să nu le face ca corect. Dar oamenii de știință trebuie să lucreze pentru știință, pentru adevărul științific, că este adevărat asta, dar oamenii de știință niciodată nu trebuie să uite, încă președintele Roosevelt cândva a spus american, că ei de fapt sunt oameni de știință care lucrează, trebuie să lucreze pentru America. Pragmatic, să dezvolte știința, dar în interesul american. Să dezvolte tehnologiile, dar în primul rând în interesul american. Adică știința tot are patrie. Da, ea are și aspectul general uman, ea servește omenirii, în general, dar omul de știință, el nu trebuie să uite că el trăiește la etajul 7 în oarecare apartament și el are nevoie de servicii comunale, trebuie să fie drumuri mai bune și el trebuie să aducă aportul la dezvoltarea agriculturii, la dezvoltarea, deci, altor proiecte, tehnologiilor în statul său, în baștena sa, Republica Moldova. Când omul de știință uită de acest lucru, deci, desigur, este foarte rău, dar eu încerc să vă spun încă o dată, nu consider că vina principală le aparține, deci, intelectualilor. Fiți atenți! Acei care învinuiesc în primul rând pe intelectuali, aceștia totuși greșesc. Principalii responsabili de viața politică sunt totuși politicienii, liderii politici, oamenii de stat. Asta este valabil din antichitate. De la Confucius, de la Platon, de la Aristotel și așa mai departe. O întrebare... În această ordine de idei, dacă sunt vinovați liderii, noi îl cunoaștem pe Vladimir Voronin și Partidul Comunist ca un partid care promova ideea moldovenistă, care promova tot ce este moldovenesc, proiectul moldovenesc al lui Vladimir Voronin. Cu părere de rău, toți cei 8 ani de guvernare comunistă, eu o spun cu părere de rău, pentru că este opinia subiectivă a mea. Toți cei 8 ani de guvernare comunistă, eu am învățat și în liceu și în școală limba și literatura română. Eu știu că faptul că în școli se predă limba și literatura română se face neconform niciunui document. Adică nu este niciun document prin care s-ar argumenta că trebuie studiată limba și literatura română. Am vedere că în Constituție se scrie limba moldovenească și în școli se predă printr-un simplu ordin al ministrului care nimeni nu s-a apucat să-l conteste astăzi. Ce ați făcut dumneavoastră? Știu că ați fost curator pe acest domeniu. Ce ați făcut dumneavoastră? Poate ați încercat să faceți ceva, poate nu v-a reușit. Vă rog să ne spuneți.
Deci, lucrul care l-am făcut noi a fost încercarea în anul 2001-2002 de a introduce cursul de istoria, deci Moldovei. Eu am argumentat chestiunea respectivă, am scris despre aceasta. Dar acest curs de istoria Moldovei urma să fie, în viziunea mea, implementat doar începând cu 2002-2003. Am argumentat în fața președintelui Voronin că trebuiește organizată o comisie națională din specialiști, trebuie adunate toate grupurile de istorici, de emis niște programe, având în vedere inclusiv și suportul deci Consiliului Europei, structurilor, fiindcă poate să existe un conflict, și pregătirea manualelor. Deci ca pedagog vă spun că așa este procedura adevărată. Din păcate, cineva care nu numai decât să-l numim aici, deși practic toată lumea știe, a insistat ca să fie implementat de la început introducerea limbii ruse în școală, în clasele mici, și după aceea, deci la câteva săptămâni de zile, s-a introdus și ideea, conceptul de istoria Moldovei. Eu am considerat asta o greșeală, chiar o provocare în condițiile respective. Fiindcă și introducerea limbii ruse în clasa a doua, reintroducerea, trebuie să facă la fel prin pregătire. Tot prin manuale. Nu poți aduce manuale de limba rusă din Rusia și să predai moldovenilor, deci, dar trebuie manualele acestea să fie actualizate cu țara respectivă, adaptate și mai departe. Deci a fost o provocare. Eu am insistat de mai multe ori la președintele Voronin ca persoanele respective să fie pedepsite. La care președintele, sincer vorbind, mi-a spus că toți voi sunteți buni. Deși eu nu am avut vina mea, fiindcă lumea și în fracțiune și în partid știe că eu am fost adeptul referendumului în problemă respectivă. Matale insiști că am învățat tot timpul limba și literatura română. Este adevărat. Dar eu m-am pronunțat de mai mult pentru limba moldovenească, președintele pentru limba moldovenească, partidul pentru limba moldovenească. Noi am luat în alegeri 50+1, adică am luat jumătate din alegători, i-am câștigat atunci în 2001, și urma să luăm o decizie fundamentală. Dar problema fundamentală, având în vedere că oamenii de știință, inclusiv de la Academia de Știință, având în vedere că 10 ani, 12 ani s-a promovat, având în vedere că o parte din clasicii noștri a literaturii moldovenești s-au transformat în clasici a literaturii române, având în vedere că cea mai mare parte a scriitorilor din Republica Moldova de astăzi consideră că limba este română, nu-i moldovenească, având în vedere toți factorii aceștia, eu am spus, domnul președinte, referendum. Cu istoria noi să o hotărâm mai simplu, istoria se poate de implementat, în istoria este mai simplu, fiindcă de partea noastră sunt mai multe argumente, dar în provența denumirii limbii, aici argumente sunt multe, dar ele astăzi sunt ascunse. Și factorii contra, adică factorii de alternativă, sunt mai puternici. Președintele a căzut de acord cu ideea referendumului. Vreau să vă spun și când s-au început, dacă țineți minte, manifestările lui Frontului Popular împotriva istoriei, împotriva istoriei Moldovei, împotriva limbii ruse, atunci președintele era pregătit în vara lui 2002, în toamna lui 2002, să organizăm un referendum. Argumentarea a fost pregătită de noi și așa mai departe. Dar ajungând acum în toamna lui 2002, s-a văzut că s-a schimbat opinia. I-a lăsat asta chestiune de referendum, că noi pregătim deci soluționarea problemei transnistrene și o să organizăm un referendum de acum împreună pe tot teritoriul țării, având în vedere și problema limbii ruse, și contextul transnistrean, și istoria Moldovei, și limbii. Adică s-au unit mai... Era bine dacă era așa păcat? Nu, argumentele au fost acceptate. Este adevărat. Dar după ce a căzut memorandumul COSAC, după ce procesul de soluționare a problemei transnistrene înaintat, un proiect a fost și la OSCE, urmăriți presa timpului, a fost un proiect de la OSCE. A fost un proiect susținut inclusiv și de americani și de Europa. Adică nouă ni s-a creat impresia că, de fapt, marile puteri internaționale, pe de o parte Statele Unite ale Americii și pe de altă parte Rusia, au ajuns la un anumit consens în promovarea unui proiect de soluționare a problemei transnistrene. Dar memorandumul COSAC la timpul respectiv nu a fost semnat, chestiunile s-au prăbușit.
Problema a rămas nesoluționată și a istoriei, și a limbii, și a altor probleme. Pe urmă a venit anul 2004-2005, au apărut în alegerile din 2005, în general, au apărut o anumită propagandă antirusească destul de pronunțată în Republica Moldova, promovată inclusiv de Partidul Comuniștilor. Nu am promovat-o eu, promovat-o deci alte persoane, eu am încercat să-i opresc. Am fost șeful staff-ului atunci și am spus că nu este bine, domnul președinte, ce se întâmplă. Deci am avut niște conflicte. Și în cadrul campaniei electorale, trebuie să recunoaștem, și la prima plenară, după dedare de seamă, după aceea, fiindcă, pe de-o parte, am fost învinuit de rezultatele slabe la alegeri. Dar rezultatele nu puteau să fie puternice la alegeri, mai ales în Găgăuzia și în Taraclia și la Chișinău și la Bălți, din cauza că populația respectivă, când au văzut mesajele antirusești, anti-Putin în propaganda, în agitația comuniștilor, desigur, chestiunea respectivă nu le-a plăcut. După 2005 am fost președintele Comisiei Parlamentare pentru Învățământ și aici încă o dată am insistat la președinte: domnul președinte, haideți să ne întoarcem la problema referendumului. El zice, pregătiți manuale de istorie, dar noi pregăteam manuale de istorie. Dar manualele de istorie s-au făcut tot într-o variantă de compromis. Țineți minte că... Da, integrată. Decizia Consiliului Europei după conflictele cu Roșca, care au fost în 2001-2002, a fost că noi să căutăm o variantă de compromis, să nu insistăm la istoria Moldovei, dar la un tip de istorie integrată. Dar este adevărat că cei din Europa au subliniat că când vorbim despre istoria integrată, trebuie să avem în vedere istoria lumii universală, istoria voastră națională, să avem în vedere istoria Republicii Moldova, care are rădăcini, desigur, în Moldova, da. Istoria regională, a regiunilor, avem Transnistria, Găgăuzia, și istoria locală. Deci aceste componente trebuia să fie. Președintele a insistat mai mult în varianta respectivă, deși eu vreau să vă spun că nu am acceptat. Și noi eram câțiva istorici în cadrul fracțiunii care nu am acceptat. Dar având în vedere că există decizia politică, ne-am conformat. Manualele de istorie integrată au fost pregătite și au fost implementate început cu 2004. Unicul manual de conflict a fost manualul pentru clasa 11, unde el a fost refăcut încă o dată. Adică colectivul de acolo a fost un colectiv așa de simbioză, ei nu au găsit limbă comună, fiecare și-a scris capitolurile deci respective și o parte din capitole, ideologia capitolurilor, deci veneau în contradicție. Și a fost nevoit. S-a tergiversat. Aici este vorba și de unii miniștri care noi am avut și care nu au fost specialiști și nu au avut dorință să... Trebuie să vă spun foarte concret că domnul Țvircun nu a promovat, doamna Șavga nu a promovat nici într-un... Domnul Țvircun este istoric, dar el aici a fugit de problema dată. Vreau să vă spun că mai multă lume a fugit de problema dată. Din ce cauză? Desigur, omul fuge atunci când nu are încredere în ideea respectivă, oricând el este un om adus în funcție, un om de moment, un oportunist, pur și simplu. Sisteme de responsabilitate. Nu vrea să-și facă probleme în viitor. Nu vrea să-și facă probleme cu unele proiecte care el le-a avut sau nu le-a avut. Fiindcă dacă istoricul a lucrat cu niște proiecte, cu Academia Științe din România, el niciodată nu o să pledeze pentru istoria Moldovei. Fiți atenți. Și din acest punct de vedere, și la Academia de Științe, mulți oameni, deși ei recunosc identitatea noastră moldovenească și dreptul de a numi limba moldovenească, dar spune, nu pot, nu vreau. Îl invitați-l la o emisiune, nu vrea să vină. Trimiteți-l să facă o lecție publică, să vină să povestească adevărul despre cronicile, de exemplu, al lui Grigore Urechi, unde nu spovinește de română, dar numai moldovenească. Și el o să refuză să vorbească. El o să vorbească la general cu dogmele de la Academia de Știință de la București. În acest sens, referendumul național a fost unica soluție. În situația când intelectualii noștri s-au divizat 50-50, în situația când foarte mulți factori externi, interni, de cultură, de identitate s-au dedublat, referendumul național era unica soluție. Și vreți? Mai rămâne și acum unica soluție? Și acum este unica soluție. Deci ar trebui să ne reîntoarcem. Numai decât asta este unica soluție. Eu consider că niciun partid politic,
Nici Dodon și nici Voronin și nici... Dar nu poate asuma ideea asta, trebuie să fie trecut pentru referendum național. E, nu poate să fie soluționată, da, fără referendum național. Vreau să facem o paralelă între București și Chișinău. Dacă până acum, de la independență încoace, Bucureștiul a acționat tăcit în privința Chișinăului, da? Au redactat declarația de independență, au finanțat aici mișcări politice, au finanțat oameni de știință, au finanțat mișcări de tineret, ca într-un final aceștia să pornească procesul de unificare, adică să ceară unire, să organizeze marșuri, să propagandeze ideea dată. Au înțeles într-un moment, cred eu, că toate aceste măsuri au fost ineficiente. Pentru că până astăzi noi am văzut mișcări în Chișinău de 800 de oameni care cer unire cu drapelurile românești prin centru. Avem partide unioniste, un singur partid unionist care clar stipulează în statutul său că obiectivul său major este unirea cu România, care a acumulat 5.000 de voturi. Este un rezultat nul. Observând acestea, ei au încercat să acționeze deja din partea lor. Câteva zile în urmă a fost creat un grup de deputați în Parlamentul României, Prietenii Unirii, din 41 deputați, care ar trebui la rândul lor să se mărească până la o majoritate în Parlament și să propună unirea Republicii Moldova. Deja să ne pună față în față cu această problemă. Pe de altă parte, moldovenii spun, dar poate ar trebui noi la rândul nostru să propunem unirea celor 8 județe moldovenești de România. În aceeași temă și dumneavoastră știu că în anul 2009 ați ajutat și ați promovat într-o oarecare măsură aici în Republica Moldova mișcarea moldovenilor din România. Și am avut bucuria să-l cunosc pe Marian Rusoș, să mă întâlnesc cu el de câteva ori. A fost un proiect destul de interesant. Ce facem noi în această situație? Așteptăm să vină ei la noi sau mergem noi la ei cu un mesaj cultural și de oricare altă natură? Desigur, comportamentul clasei politice din România este unul deci destul de contradictoriu. Mesajul, inclusiv conducătorilor de stat a României, a fost tot timpul contradictor referitor la Republica Moldova. De multe ori ei, când le-a trebuit, au vorbit despre pactul Molotov-Ribbentrop, că trebuie lichidate consecințele, adică trebuiește cumva readus Basarabia, cum consideră ei, înapoi în componența României. Pe de altă parte, ei au recunoscut independența noastră statală, dreptul nostru de a singura ne hotărâ soarta. Deci și domnul Iliescu și domnul Constantinescu și fost prim-ministru deci Năstase și alții. Un Consiliu a Unirii între deputații moldoveni și deputații din România, din Parlamentul României și a Republicii Moldova a existat și în 1991. La 1 decembrie 1991, câțiva deputați din Republica Moldova, din Parlamentul nostru și mai mulți deputați din Parlamentul României. De fel... Ei sunt 6 deputați? Nu. Ei au plecat în istorie. A noștri, în tot caz, au plecat în istorie. Majoritatea dintre ei au plecat. Nu, majoritatea, dar aproape toți. Nu-i nimeni. Noi, acum nu-i nimeni, într-adevăr. Că a fost. Acela Consiliul Unirii a murit. Și cum a murit acela, o să moară și acesta. Fiindcă dumneavoastră aveți perfectă dreptate. La ziua de astăzi, cu toate problemele care noi le avem în societatea contemporană, noi avem doar un 10% de oameni care ar dori unire cu România. Deși români sunt mai mulți, adică sondajele cândva arătau 2%, 3%, 4%, în viziunea mea ei sunt 12%, 14%, poate chiar 15% de români, dar sunt români care doresc să trăiască în Republica Moldova, adică ei doresc țara asta să se dezvolte ca stat independent. De atâta mișcarea unionistă la etapa respectivă nu o să iei foc, ea poate să capăte o amploare mai serioasă la o altă etapă. La o etapă când o să fie cointeresate în unionism marile forțe internaționale. Fiindcă eu am cercetat problema unirii și la, în secolul XIX și la 1917 și mă uit și la fenomenele care se întâmplă acum și în opinia mea de fiecare dată unirea sau unionismul a fost promovat sub presiunea marilor puteri internaționale. Adică moldovenii și românii nu au avut niciodată mare plăcere să trăiască într-un singur stat. Ei, deși îți propadă înrudite, deși vorbesc aceeași limbă, dar au căutat să izoleze moldovenii totuși în țara lor, să trăiască aparte între moldoveni. Între moldoveni. Chiar dacă unii moldoveni au spus că nu, identitar eu, moldovan, egal cu român. Dar totuși în țara lor.
Din acest punct de vedere, eu nu văd astăzi, nicătând la problemele de limbă, de literatură, de istorie, care, conflictele care sunt, faptul că noi n-am găsit dogma care trebuie predată în școală și mai departe, eu nu văd un risc foarte mare. Riscul cel mai mare este de natură socială, economică și politică. E că dacă elitele noastre politice o să fie incapabile să construiască o economie a țării, să construiască o bunăstare aici și așa mai departe. Desigur, atunci țara va fi pierdută. Deci, ca să înțelegeți dumneavoastră, domnule moderator, chestiunea mentalității, chestiunea denumirii limbii și denumirii ei istoriei este totuși aici în planul 2. În prim plan este, vă spun, eficiența guvernării. Pentru că eficiența guvernării creează singură premiză ca problemele astea de mentalitate să fie lăsate în planul 2. Când guvernarea este, deci, eficientă, poporul începe să se mândrească cu asemenea lideri politici, cu țara lui, cu patria lui, cu numele lui, cu denumirea limbii venite de acasă, de la mama, care el îi spune moldovenească, cu denumirea țării vechi, cu istoria lui natală, nu a Ardealului, nu a țării românești, dar în primul rând cu istoria Moldovei, el se mândrește. El se mândrește cu înaintașii, el se mândrește cu toți moldovenii demni, el se mândrește cu liderii lui politici care îs respectați în lume, care au autoritate și așa mai departe. Fiindcă aici noi putem să-l educăm foarte mult. Aceeași, tu trebuie să fii bun moldovan, dar el trebuie să fie, de fapt, un bun lider politic. Indiferent că el e găgăuz, că e bulgar, că e... România au făcut pentru altul, au dat un exemplu foarte bun, alegând acum un neamț președinte a statului român. Adică ei nu au pus, nicătând că ei sunt naționaliști, în mare parte au vânturile acestea, dar ei merită tot respectul. Da. Ei în ultimul moment nu s-au orientat la un, deci, Ponta, care este mai aproape de viziunile noastre, e social-democrat, e de stânga, dar s-a dovedit că Ponta nu este eficient. Este un tinerel care nu prea a putut, l-au blocat corupția și toate celelalte. Deci românii au trecut peste complexul ăsta etnic. Ei încep să treacă. Încep. De atâta, orice creare de creaturi, de consilii de unire, nu au niciun sens. Au sensul doar strict naționalist. Poate cineva vrea să mai capte niște voturi din Republica Moldova, fiindcă când un oarecare, am uitat cum îi spune deputatul acela român, care se mai plimbă pisea prin Republica Moldova și nu prea a primit voturi în campaniile electorale, atunci el acum se orientează la, începe să se orienteze la acest electorat unionist. Dar poate mi-or da câțiva unioniști, vă 10.000 ori mai vota pentru mine următoarea. Asta este scopul. Uneori scopul este destul de pragmatic, așa. Vorbește despre marile interese naționale, dar în realitate se luptă pentru un post de ministru al transportului, cum face cineva aici, inclusiv la noi, în Moldova. Eu revin la întrebarea cu mișcarea moldovenilor din România. Mișcarea moldovenilor din România, trebuie să spunem că dispozițiile moldoveniste în Moldova, ele există. Ele sunt destul de pronunțate, ele nu sunt astăzi majoritare, fiindcă avem 150 de ani de când statul român a educat românismul acolo și, repet, marea problemă este că încă o parte din intelectualii literaturii clasice a noastră, da, care noi spunem moldovenești, ei, de fapt, la o anumită etapă au trecut pe pozițiile românismului. Adică ei au pledat pentru un fel de unitate, deci națională, cum au văzut-o ei, ca să fie capabil să lupte. Eu am văzut documentele, deci perioadei acestea pașoptiste, după 1848 și până la unirea Principatului Moldovei cu țara românească, a fost o polemică foarte dură între grupul lui Cugălnicianu și între grupul lui Asache. Deci Asache tot era românist la o anumită etapă, dar el a pledat real pentru statul să rămână independent Moldova. Cugălnicianu, care a fost în principiu moldovenist, a făcut istoria Moldovei, la o anumită etapă trece pozițiile românismului. Și că aceste două grupări de intelectuali s-au luptat. Dar decisiv a fost, vă spun, influența străină, în primul rând a Franței, a Marii Britanii, a Rusiei. Da, Rusia a pledat pentru crearea României. Și noi trebuie astăzi să înțeleagă inclusiv și vorbitorii noștri de limba rusă, care nu prea cunosc paginile astea de istorie și așa mai departe. Adică, în sensul dat, trebuie să spunem că moldovenismul există în România.
Există. Există mai ales în țara Moldovei până la Carpați. Dar el azi acolo nu este decisiv. Dacă Republica Moldova, și eu știu despre aceasta că clasa politică din România steme de întărirea Republicii Moldova, steme de înflorirea Republicii Moldova, steme de prosperarea țării noastre, fiindcă prosperarea Republicii Moldova în perspectivă este o primejdie, ei consideră că este o primejdie pentru securitatea națională a României. Ar putea să înceapă niște fenomene deci destructive în România. Noi nu dorim. Eu nu sunt adeptul astăzi a Moldovii mari. Eu vreau. Eu undeva simt că ar fi bine, dar eu nu sunt adept. Noi trebuie să vedem toate riscurile care sunt aici. Fiindcă riscurile sunt foarte mari. Reîmpărțirea, în general, a teritoriilor, dărâmarea dreptului internațional contemporan are foarte multe riscuri. Poate să duc și la un război deci, mondial. Este foarte primejdios. De atâta, astăzi, când noi ne uităm ce se întâmplă în Ucraina, când să vedem ce se întâmplă cu procesul acesta de negocieri, de la Minsk, chiar de ieri, de la altăieri, eu consider că, slavă Domnului, că liderii mari, și Merkel, și Putin, și alții, se așează la masa tratativelor. Încearcă să mediteze cum să oprească conflictul. Fiindcă zilele astea ședeam și mă gândeam, când a trebuit de apărat Serbia, Serbia a fost atacată, a fost bombardată. Atunci au fost apărați în primul rând separatiștii. Da, eu înțeleg, sunt popoare, popoarele au dreptul la autodeterminare. Dar sunt anumite condiții care trebuie să respectate. Un dialog. Deci dialogul acesta trebuie să existe și în cadrul națiunii, dar și pe arena internațională. Trebuie să fie un anumit consens. Serbia, asupra Serbiei nu a existat un consens. Rusia nu a sprijinit, deci NATO a bombardat Belgradul în fața opiniei publice internaționale, în fața Europei întregi, ei au bombardat acest oraș, acest stat și practic au dărâmat într-un fel sau într-altul suveranitatea lui. În cazul Ucrainei, Occidentul se comportă invers, absolut invers. Noi vedem standarde duble. Logica aceasta geostrategică nu are argumente și atunci eu îi întreb în primul rând pe intelectualii noștri și alți intelectuali care fac lucrări bune și știu aș expune punctul de vedere și vor să vadă perspectivele. Noi nu putem cu standarde duble în general, inclusiv în dreptul internațional, tălmăcirile numai în folosul marilor puteri internaționale. Le place asta americanilor, poftim. Le place asta rușilor, poftim. Deci noi trebuie să ne gândim nu numai la marile puteri. Dar noi fiind un stat mic, trebuie să urmăm probabil că ideile mișcării era cândva mișcarea aceasta din neatârnare, condus cândva de Gandhi, deci o mișcare foarte puternică internațională care promova ideea neutralității și dezarmării generale. Azi știu că noi vorbim, multă lume vorbește rău despre perioada lui Brejnev, perioada acestei Uniunii Sovietice în anii 70-80, dar Brejnev a fost o personalitate foarte interesantă, fiindcă el împreună cu Willy Brandt a putut să impună deci Europei conferința de la Helsinki, cu care astăzi se mândrește, trebuie să spunem, toată comunitatea internațională europeană. Când trebuiește de citat ce am făcut bun între împăcarea, consolidarea Europei, se citează documentele de la Helsinki. OSCE-ul este de fapt un produs a acestei mișcări de la Helsinki de la anul 75. În opinia mea ar trebui astăzi în Europa să avem un fel de conferință Helsinki 2, unde cei mai importante state, toate statele europene, inclusiv și Republica Moldova, s-ar aranja la masa tratativilor și ar aborda problemele și de drept internațional, și de dreptul la autodeterminare. Cui oferim? Cine are dreptul? În ce condiții? Cine este judecătorul? Doar nu poate să facă deci, aceste referendumuri despre autodeterminare, să le fac părțile cointeresate. Părțile cointeresate de obicei falsifică, fiecare în interesul lui. Da. Noi astăzi nu știm cum au votat acei din Scoția, da? Cum au votat până la urmă, fiindcă Marea Britanie a organizat acel referendum. Noi astăzi nu știm până la sfârșit cum a votat în Crimeea. Fiindcă el a fost organizat sub egida deci, Rusiei. Nu știm azi nici cum au votat în sfatul țării. Este adevărat.
Noi nu știm astăzi cum, ce s-a întâmplat la 1917 și la 1918 sub presiunea la 100.000 de ostași români care au venit și au invadat atunci Republica Democratică Moldovenească. Și practic ei au anihilat-o. Au anihilat-o, o parte din deputați au fugit, peste 40 deputați s-au pierdut fără urmă. Sunt circa 17 persoane care au fost practic arestate și unii dintre ei împușcați, despre asta există documente. Dar nu au fost respectate și anumite proceduri? Așa e. Procedura referendumului ambasadorului care a fost impusă în conferință de la Paris. Nu au fost, atunci când au fost retrase acele 10 condiții din actul Unirii, au semnat deputați care nu erau prezenți la ședință, de care au fost prinși pe urmă și au fost impuși sau deja puteam da. Să... Deci, asistăm la o nerespectare a acestei anumitor proceduri în cazul mai apropiat nou. Eu afirm că noi totuși în a doua jumătate a secolului 20 noi avem deci o anumită democratizare a vieții publice, a vieții social-politice, deci în Europa. Și ea s-a petrecut în anii 70, inclusiv cu participarea fostei Uniunii Sovietice. În sensul ăsta, Brejnev și Brandt au făcut foarte mult, au făcut și Iosif Broz Tito, au făcut și țările Scandinave. Germania, Franța au participat activ la acest proces. Acum, după prăbușirea Uniunii Sovietice, are loc reformarea fostului spațiu post-sovietic, dar dacă noi să ne conducem de dreptul internațional, de convențiile importante, de Carta 1, de documentele deci de la Helsinki, da? Documentele de la Paris. Noi trebuie să înțelegem că principalul este pacea, colaborarea internațională, respectul față de suveranitatea statală, suveranitatea popoarelor, față de popoarele mici. Dreptul la autodeterminare. Și tot acest complex de probleme astăzi trebuie să fie, desigur, protejat de dreptul internațional, de respectul față de drept. Eu, mie, pot smatale să nu-mi place, dar eu știu că și din punct de vedere moral și din punct de vedere a dreptului, eu nu pot să te afectez. Dacă am anumite interese, la masa tratativelor, în colaborare, în conferințe regionale, internaționale, europene, trebuie de găsit consensul. Războiul astăzi este un război practic fratricid. Lumea astăzi este foarte divizată, lumea astăzi aleargă, pe de o parte este divizată, dar pe de altă parte colaborează. Există circuitul în general economic internațional, circuitul cultural, ne unește. Noi astăzi, prin internet, prin relațiile economice, pătrundem ce ne s-a mai așteptat că Moldova o să vândă mere într-o oarecare țară, în Bangladesh. Poftim că am ajuns în lumea arabă. Deci, în felul acesta, lumea, pe de o parte, este și divizată de mare interesă. Pe de altă parte, este și consolidată de marele interese. Și pacea este unica soluție. În această ordine de idei, o săptămână în urmă, în locul dumneavoastră, stătea ambasadorul Emil Ciobu, care spunea că noi, fiind o țară atât de mică, noi trebuie să ne formulăm în așa un fel interesele noastre, ca să nu irităm interesele statelor mari și puterilor mari. Pe final de emisiune o să vă rog să ne dați un sfat sau în calitate de specialist, de funcționar de stat, cum ar trebui să-și formuleze pe viitor interesul Moldova, țara noastră? Eu consider că interesul nostru național de bază este modernizarea țării. Acesta este un scop foarte previzibil și toată lumea, toate partidele politice îl promovează. Numai că mulți s-au făcut din acest scop, l-au lăsat în planul 2 și au încercat să promoveze metodele de realizare a modernizării ca scop. Adică ei au schimbat scopul și metodele, le-au schimbat cu locul. În sensul respectiv, pentru un consens național, pentru un consens geopolitic în spațiul Republicii Moldova, în situația actuală și în următorii 30-40 de ani, este o perioadă lungă unde unele prognoze deci, ne spun foarte concret că dacă nu o să păstrăm neutralitatea față de procesele internaționale, noi o să avem de suferit și economic și social și putem să suferim inclusiv și cu deci, ființa noastră statală într-o anumită, deci, într-o anumită condiții deci, geopolitice. În acest sens, dacă noi dorim, dar asta se vede după realități că majoritatea poporului dorește să trăiască în statul Republica Moldova, cu toate problemele care există. Trebuie să existe un consens național,
trebuie să găsească forțe politice care scheme la acest consens. Obligația principală este a conducătorilor de stat, este a liderilor politici. Eu aș vedea ca foștii președinți, foștii prim-ministri, foștii președinți de parlament, elita, așa cum se face în Anglia, așa numită Camera Lordzilor, care servește într-un fel în un organ de înțelepciune națională. Și că acest organ de înțelepciune națională ar trebui să se întrunească la un congres mare, în cel mai apropiat timp, ar fi bine anul 2015, și să mediteze asupra perspectivelor, să vină cu niște recomandări. Este obligatoriu la participarea la acest congres, probabil că a forțelor principale politice care au să se bucură de autoritate. Pot să vină reprezentanții. Acest for poate fi considerat într-un fel și o adunare constituantă, o nouă adunare constituantă. Dar important, dacă m-ați întrebat de viziunea mea strict politică, eu consider că deci chestiunile astea de extremă, integrarea europeană, integrarea euroasiatică, trebuie să lăsați în planul 2. Doar integrarea europeană și doar integrarea euroasiatică? Da. Nu, ele trebuie ambele lăsate în planul 2 și trebuie să medităm la un proiect deci centrist care să aibă scopul modernizarea țării. Noi trebuie să ne găsim, căutăm interesă. Și domnul Ciobă, ambasador, are perfectă dreptate, un om cu experiență foarte bună, a fost un bun ambasador și un general, om cu experiență și, deci, ca savant, înțelept, școală bună, a fost în multe țări, a văzut, cunoaște multe sisteme politice. În sensul respectiv, neutralitatea, după modelul, de exemplu, a Finlandei, da? Ar fi ideală pentru noi. Neutralitatea față de mari interese internaționale. Și totodată, uitați-vă ce face Finlanda. Cele mai bune relații cu Rusia, cele mai bune relații le are încă spațiul Uniunii Europene și inclusiv în alte spații. Ei au căutat să aibă relații cât de cât moderate și cu Statele Unite ale Americii și așa mai. Deși la o anumită etapă a fost presată, dar a știut să reziste. Adică a știut să reziste. A știut să reziste fără a duce propaganda. Marea problemă a noastră este că noi aruncăm în emisiunile televizate propaganda antirusească multă și ori propaganda antiamericană. Noi n-ar trebui, deci împotriva statelor, marilor puteri internaționale, să facem propagandă, dar să căutăm relații. De ce ar trebui să ne concentrăm asupra aici, la chemări, și pe de o parte și pe de alta, vor încerca să analizeze mult mai bine din punct de vedere interesul nostru național tot ceea ce ne se propune, tot ceea ce oferă clasa politică și urmează să se implice într-o măsură în care ei vor considera sau să facă o alegere care să corespundă acestui interes. Domnule Stepaniuc, eu vă mulțumesc pentru că ați participat astăzi în emisiunea noastră, a fost o discuție destul de interesantă, eu cred că și spectatorii noștri o vor aprecia, iar cu dumneavoastră, stimați prieteni, ne vom întâlni la o nouă emisiune în curând. Mulțumesc! Mulțumesc!